Bună ziua, toată lumea! Am revenit cu al doilea episod împreună cu Patrick. Bă, pe fensurile astea eu nu pot. Bă, dar-i greu rău. Cu shift-ul trebuie mai mult să stai pe astea. Nu, am reușit până la asta. N-am zburat. Am dat spam până la aia. Păi de unde se dă, bă? Haide. Oh, mai și blocurile invizibile. Da, o să fie și niște blocuri invizibile mai încolo. Am reușit. Și eu odată, dar păi am picat. Da, spam pe aici. Da. Că e greu ăsta. Mă înțelegeți, oameni buni? Cel mai mult mă enervează parcururile cu fensuri de ăștia. Ai, bă, dar greu mai e rău. Da, am murit și am picat jos. Te-am văzut, bă. Da. Ai reușit? Da. Ai, am căzut. Și eu. Bă, dar trebuie... Pot să mă plimb, mă duc. Bă, dar de ce nu mori? Acum am murit. Eu stau un pic așa. Ai, bă, m-am dat prea mult în spate. Bă, am sărit pe ăsta. Vedeți cât de greu. Am reușit. Am reușit. Bă, nu. Bă, vezi că ești și nu te mai las. Am spatele. Ai murit. He, ce bucurie. Bă! Bă, acum tu. Eu te-am văzut că așa te duc. Da. Bă, nu, pasta e ușoară. Și de tura asta să încerci să nu te duci în apă, ok? Că aici e cel mai sigur că te duci în apă. Am reușit o săritură. Bă, mă vezi? am picat. Dar pe mine tot aici ce arată. Bine, apoi eu sunt șmecher hacker. Poți să-ți faci. Ai ieșit. Bă, dar nu mai vine lângă mine, gata. Așa nu pot să filmez din vina ta. Scuzați-mă, poate că te-a venit lângă mine și n-am mai putut să filmez. Mi-a căzut telefonul. Sunt maghiar. Lui puteți să scrie și eu maghiară, dacă știți. Nu îmi scrie și eu maghiară, că nu știu să citesc și să scriu maghiară. Nu știe să scrie și să citească. Atunci scrieți în română. Bă, dar greu e săritura asta. Am reușit! De unde sunt eu? Cărnatele. Oh my! Dar să poate așa ceva. Bine, bă. Prietenul meu îl pune pe mine, vot. Nu îl pun. Da, hai, bă, dracu. Dar știu unde se respawnează. Mă dau spam pentru aici, mă vezi? Cum? Bă! Prietenul meu Cărnăciora, vedeți cum scrie acolo, insane parkour. Face nubăs. Eu nu știu ce fain am săritătura. Dau spam pentru aici și mă omor, că altceva n-am ce face. Că am avut prea puțină viață. Uite-te, îl omor pe Steve.
Da aici spawn point. Adică asta este un skin. Ah! Emot. Da spawn point aici, că mie mi-e frică. Da, v-am spus eu. Mă trebuie să mă omor. Bai, cafel. Acompaniat. Ciocchiar. Ce e ciocchiar, bă? Asta am ciocchiar. Am terminat. Tot? Da. Fensurile astea. Am crezut că tot parcurul. Vedeți că l-am terminat. Am căzut. Am pus. Vedeți, am căzut ca un cărnăcior. Ala, te-ai recunoscut. Și vreau să vedem neapărat skin-ul. Uitați-vă la skin-ul meu. Ați văzut, prietenul meu are skin de Steve, ca un... Parcă n-am mai fost niciodată în YouTube. Știți, parcururile mai mult se fac cu mai multe episoade. Parcurul ăsta îl voi face cu 4 episoade. Ok? Sunteți de acord? Dacă intră cârnăciorul, mă enervez. O intra cârnăciorul. Vedeți, scrie Pisuca Join the Game. Dacă vreți să știți, pe numele meu este Edi Liniuță Jos Edi Voievod. Și numele lui este Pisiucat. Am căzut ca un... Nu, era secat ca un carnăcior. Eu dau spam point aici, că mi